Baloanele meteo sau de spionaj sunt instrumente eficiente și folosite de multă vreme în toată lumea. Cele meteo, de exemplu, ajung până la 20 de kilometri altitudine și sunt esențiale în prognoze și verificarea calității aerului, inclusiv în România. Putem să obținem date, spre exemplu, despre ozonul din stratosfera inferioară, putem să obținem date referitoare la diferiți poluanți. Acestor baloane li se pot atașa senzori diferiți pentru, evident, scopuri științifice sau de altă natură. Administrația Națională de Meteorologie utilizează astfel de baloane și sondele despre care am vorbit pentru obținerea datelor în altitudine, în spațiul geografic al României. Baloanele pot fi echipate însă în funcție de destinație, spun specialiștii, iar tehnologia avansează. Baloanele astea pot să aibă aparatură de supraveghere foarte serioasă, inclusiv ar putea să perturbe comunicațiile, să se închidă sistemele acestea digitalizate de distribuție a energiei. Poți să ai dispozitive electronice de ascultare, radiouri performante care lucrează pe anumite frecvențe, bineînțeles că toate sunt codate, dar vorbim deja de tehnologii militare. Statele, că vorbim de Statele Unite, că vorbim de România, își vor adapta radarele și poate vor construi chiar radare specifice pentru aceste obiecte, în așa fel încât să le monitorizeze în mod natural și mult mai ușor. Emoțiile pe care le stârnesc aceste baloane vin pe fondul tensiunilor crescânde în plan internațional și al războiului din Ucraina, dar practica este veche. Se întâmplă lucrurile acestea, de obicei nu sunt comunicate publicului, nu sunt foarte frecvente. De ce? Pentru că sunt sensibile. Realitatea este că folosirea unor baloane acoperite ca baloane meteorologice pentru spionaj se practică. În ultimele două săptămâni, mai multe presupuse baloane de spionaj și obiecte neidentificate au fost zborâte în Statele Unite și Canada, iar suspiciunile planează asupra Chinei. Beijingul respinge aceste acuzații și anunță că, dimpotrivă, Statele Unite ar fi trimis luni baloane spion deasupra teritoriului său.